Cine se uită la Marius Iancu? Horror. Bă, ce a lăsat Marius Iancu în link? M-am trezit acum 5 minute și înainte să încep ziua, fraților, vreau să mă laud puțin în fața voastră. Deci, după cum v-am zis, m-am trezit acum 5 minute și uitați-vă, băieți și fete, cât este ceasul. Este 8. Ce faci? Nu cont de Twitch. Poate nu să facă aici live-uri. Și nu le pot vedea? Da. Pot vedea. Azi mi-am pentru live-uri Twitch. De pe telefon, să mă uit acolo. Da. Poți să-și faci în spate. Hai. Asta nu știu, de făcut pe la nu de făcut la telefon, dar de dat scos. Asta da viață, să spunem așa, însă astăzi, pentru că nu am nimic de făcut, aș vrea să petrec timp cu familia mea. După cum puteți vedea, bănuiesc că toată lumea este deja trează, adică cine se mai trezește la ora 11 decât patronii, băi și fete, doar oamenii șmecheri rău de tot pot să doarmă până la ora asta. Hai să vedem care-i treaba. Bună dimineața, dragilor! Bună dimineața, Izabela, văd că te joci cu draga de Lorena. Mamă, trebuie să facem niște curățenii aici, băi și fete, deci parcă se adună din ce în ce mai multe de-astea și mie ca nu cumva să calc într-un cub de ăsta Rubic și să se întâmple vreo nenorocire, da. Bună dimineața, Magdalena, ce faci? Da. Bună dimineața, mamă, fraților, am dormit atât de bine, 12 ore, neața, dragule, 12 ore pe ceas, fraților, deci 12 ore, ai dormit ceva, într-adevăr, am dormit 12 ore, văd că ești aici la bucătărie, ce pregătești? Ce mâncare crezi că fac astăzi? Ieri am fost la cumpărături și încă Da, unul cu green de calculator, și trebuie să ai green adevărat și coste bani, da. fructe, deci faci ceva tor de fructe prăjitor cu fructe. Ca și numai chiar vrea să fac flavor cu green, că mi-mi place green. Așa. Deci sunt interest. Nu știu ce faci. Roblox, Adică, Minecraft. faci ceva legat de fructe, faci așa o mâncare normală, nu faci Deci așa cum faci și ăsta pe telefon. Mamă, let's go! Haideți, mă, frate, să vadă cât de bine a început ziua asta. 12 ore de somn, deci o să mă laud toată ziua cu chestia asta. 12 ore de somn, astăzi nu mă duc la muncă, soția mea face paste carbonara. Bă, da, cam lipsește cineva. Da, știu, eu vreau textura asta, nu știu din ce iau. Eu vreau textura asta cu mine, dar nu lipsesc. Cu Geometry Dash. Știu că... Știu joc pe Geometry Dash, însă mi-e joc să fie cu nu știu. Și am vorbit cu el, i-am spus așa, bă, Răzvane, tu de când erai mic, ți-a plăcut foarte mult să te duci afară, să te joci cu copiii, să te plimbi cu bicicleta, te joci fotbal, nu știu ce. Am auzit bine, astăzi avem paste carbonara, da, Izabela, spune, da. Bă, fraților, ia uite-l, bă, și ăsta și Răzvane că se joacă toată ziua pe calculator și nu vrea să mai iasă afară. Vreau să vă zic ceva, bă, Răzvane, stai puțin, înainte vreau să te întreb eu ceva, ce-ai făcut toată noaptea, ai dormit? Ai dormit sau... Da, sigur ai dormit și dacă mă duc acum la tine la calculator și mă uit acolo să văd dacă ai fost online noapte, ce o să găsesc, Dacă ai dormit. Bă, Răzvane, bă, tu de atâta timp, întotdeauna te-ai jucat, ai fost afară, tu ce, bă, deci fraților, de câteva luni Răzvane stă non-stop în casă și se joacă pe calculator. Ia zic ceva, ai să zici, vreau să vă zic ceva, ia, hai să... Deci pe bune o să zic o prostie, deci pregătiți-vă toată lumea. Voi deveni primul milionar din familie. Da, Răzvane, fii atent, am uitat să zic o chestie, într-adevăr este vina mea ca și părinte. Da, nu știu ce am făcut, oricum scriu orice pe laptop, nu pe telefon. Se transferă în viața reală, știi? Adică dacă ai 1 milion de V-Bucks, asta nu e doar să cheltui bani. Bă, corect și asta, Izabela, e valabil și pentru tine, dar, da, deci dacă ai 1 milion de V-Bucks, nu înseamnă că ești primul milionar din familie, bă. Uite cuița, uite coada. Și cum o să faci chestia asta? Iar că poate voi avea bani reali. Deci tu știi că V-Bucks și nu se transferă în bani reali. Îți oferi ideea, adică ideea de afacere, vrei să te faci afacerii, Răzvan. Bă, cam tânăr, e vorba între noi. Nu, deci la toxic, de limonadă. Da, îi face, bă, deci va face milioane de euro. Va face milioane de euro. Bă, tu te-ai uitat prea mult la filmele americane. O să mă îmbogățesc cu această idee, vă asigur. Da. Dar să nu telefonul tău, că te-l dă bine știți bani. Răzvane, sunt chiar foarte curios cum o să faci tu niște
niște limonadă. Ca să stau mai mult de 15 Băi, a întrebat. minute. Bă, de Ca fapt, să văd domnule dacă dracu, cuvintele sunt astea chiar și în eu te numărul băgam de la 3 că ca n-ai să nicio să-i treabă. pun. Ce stam de Ia-ți limonadă, aminte că faci l-am tu pus. milioane? Știi să faci limonadă? Lorena plânge când vede ce prost e Răzvan. O să vedeți voi, da, băi, noi o să stăm. Dar Magdalena, pe noi o să contul stăm tău la ți-ai pus bătrânețe, numărul o de să telefon? multe foame și o să vină ăsta, o să Mm? iasă pe Și șuie nu, din contul tău ți-ai Ferrari și o pus să numărul zică, de bă, telefon? v-am zis eu Pe săracilor, asta, că o să fac da, avere cu 74 limonada ani. mea. Nu, Nimeni nu ăla vă cu susține fata aia roșie. niciodată, nu vă Da, păi înțeleg, da, bă. pe Păi ăla. postează pe Camera contul ta tău și vezi și joacă de că Nu. ai făcut-o și pe mică să plângă. Trebuie și văd Nu. standul de limonadă. Doamne, iartă-mă, bă, vezi, vede. Nu știu. Dacă ai doar idei proaste, normal că nu te susține nimeni pe bune. Marius, da, Magdalena, scopă, băi, ia gata, Așa, băi, nu știu, poți să mă găsești la acum. tine în cameră și tu, Poți să mă găsești Isabela, live. stai aici. Păi eu, uite. Intră pe Google. Cred că totuși ar Stai, trebui stai să-l să ajutăm. spun